Bună dimineața, dragii mei românași și româncuțe! Așa cum v-am promis, călătoria noastră virtuală în cadrul temei Țara mea frumoasă continuă, iar pentru astăzi vă propun să memorăm împreună o poezie. Sunteți de acord? Da? Haideți să pornim! Ghicește cineva despre ce este vorba în această poezie? Nu? Eu am pregătit 2 ghicitori care ne vor ajuta să aflăm răspunsul la această întrebare. Prima ghicitoare. În ea m-am născut și este al nostru scut. Cu mare, munți și dealuri ne unește în idealuri. Exact, este vorba de țara noastră România. Bravo, copii! A doua ghicitoare. Ea este un loc sfânt, cel mai scump de pe pământ. Mă mândrez mereu cu ea pentru că e țara mea. Da, exact acesta este titlul poeziei pe care aș vrea să o memorăm împreună. Țara mea. Poezia aceasta este formată din 2 strofe, iar autorul, adică cel care a scris-o, este Otilia Cazimir. În această poezie, autoarea ne povestește despre frumusețile țării noastre, formele de relief variate, dar și despre bucuria din chip a celor mai tineri locuitori, băieții și fetele. Mai întâi am să o recit eu. Țara mea, de Otilia Cazimir, frumoasă mi-e țara străveche, întinsă pe munți și pe văi, cu fete cu flori la ureche, cu mândri și ageri flăcăi. Frumoasă mi-e țara cea nouă, când râde cu râs tineresc, cum râde grădina când plouă și florile când înfloresc. V-a plăcut, copii? Mă bucur tare mult! În această poezie am întâlnit și câteva cuvinte noi, pe care vreau să vi le explic. Ne spune acolo despre țară că este străveche. Străveche înseamnă că datează de foarte multă vreme. Mai avem flăcăi, care sunt niște băieți, niște tineri necăsătoriți. Avem mândri, care înseamnă frumoși, arătoși, chipeși. Și avem ageri, care înseamnă iute în mișcări, sprinteni. Dacă v-a plăcut această poezie, vă invit să încercați și voi să o repetați cu ajutorul părinților. Începeți cu prima strofă, iar după ce ați memorat-o, veți trece la cea de-a doua strofă. Cele 2 strofe vor fi repetate împreună până când veți reuși să o memorați în întregime. Această activitate o puteți completa cu un tablou în care să desenați țara noastră, așa cum v-a inspirat această poezie. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și aștept cu nerăbdare următoarea întâlnire. La revedere!